Rata media mortalității infantile în regiunea vest, compusă din județele Arad, Timiș, Caraș-Severin și Hunedoara, este de 5,3 la 1000 de copii născuți vii în anul 2020. Regiunea vest este a doua regiune cu cea mai mică media mortalității infantile din țară, după București-Ilfov. Cu toate acestea, rata mortalității infantile în județul Hunedoara este mai mare decât cea din regiunea vest, fiind de 5,9 la 1000. În urma solicitărilor primite de la medici și într-un context sanitar marcat de subfinanțare, organizația Salvați Copiii România a accelerat în 2021 programul de dotare a maternităților și secțiilor de pediatrie din regiunea vest cu echipamente medicale în valoare totală de aproape 100.000 de euro. În cei 11 ani de campanie de reducere a mortalității infantile, organizația Salvați Copiii România a dotat spitalele din Deva, Hunedoara, Petroșani, Lupeni și Hațeg cu aparatură medicală în valoare de aproximativ 165.000 de euro. Una dintre ultimele donații de la cei de la Salvați Copiii România este un sistem de resuscitare ultramodern care funcționează cu bune rezultate la Spitalul Județean de Urgență Hunedoara Deva. Este un aparat esențial în reanimarea nou-născutului, mult mai bun ca și calitate decât un simplu balon, care ne asigură atât valoarea repipului cât și a repepului. Foarte important în primele minute de reanimare, în special la prematurul, dar și la nou-născutul cu probleme. Pentru spitalele din vestul țării, cei de la Salvați Copiii România au donat peste 100 de elemente de aparatură medicală în valoare de aproximativ 800.000 de euro, asociația așteptând persoane juridice, dar și fizice, să îi se alăture în acest nobil demers. La solicitarea medicilor sunt achiziționate echipamente de la cele mai simple până la cele mai complexe. Pentru zona de vest a țării, au fost achiziționate echipamente în valoare de aproape 100.000 de euro. Am ajuns în spitale din Arad, Timiș, Caraș-Severin și Hunedoara. Aceste lucruri au putut fi făcute doar cu sprijinul companiilor și a susținătorilor Salvați Copiii, care au decis să se alăture acestei campanii. De asemenea, în această perioadă, companiile pot redirecționa 20% din impozitul pe profit pentru achiziționarea de echipamente performante. Persoanele fizice pot ajuta și ele cu un simplu SMS la numărul de telefon 844 cu textul SALVEZ, 2 euro lunar, astfel încât să susținem medicii să ofere un tratament cât mai adecvat copiilor. Astfel, pentru că viața unor micuți care se luptă să trăiască depinde de investiția pe care o face în maternități, Salvați Copiii lansează un apel către companiile din România de a direcționa 20% din impozitul pe profit către o cauză vitală, dotarea cu echipamente performante a unităților medicale, a maternităților, secțiilor de neonatologie, ATI și pediatrie, cu mențiunea că plățile trebuie făcute până la 31 decembrie 2020. De asemenea, și micro-întreprinderile pot sponsoriza organizația Salvați Copiii, potrivit legii, în limita a 20% din impozitul pe venit. Companiile care vor să se implice în dotarea secțiilor de pediatrie și a maternităților pot trimite contractul de sponsorizare, în baza căruia redirecționează 20% din impozitul pe profit, la adresa susținător@salvaticopiii.ro. De la debutul campaniei de reducerea mortalității infantile în România, Salvați Copiii a investit circa 8 milioane de euro în dotarea a 102 spitale din țară cu 930 de echipamente medicale care au ajutat la supraviețuirea și tratarea a peste 130.000 de nou-născuți.